Populația județului Mehedinți este în continuă scădere, chiar dacă în ultima perioadă cetățenii străini au ales să vină să muncească în județul nostru. Lipsa locurilor de muncă și a condițiilor de viață au înjumătățit populația în frumosul oraș de la Dunăre. Astfel, cele mai multe persoane la momentul actual sunt persoane vârstnice, iar populația are o scădere cu peste 30.000 de locuitori. Mehedințiu rămâne tot mai nepopulat de la an la an. De 10 ani de zile se înregistrează o scădere drastică a populației în județul nostru. Un municipiu, 3 orașe și aproape jumătate dintre comunele din Mehedinți nu mai îndeplinesc din punct de vedere formal condițiile pentru a mai fi astfel denumite. Populația după domiciliu a județului Mehedinți la 1 ianuarie 2023 a fost de 268.099 persoane, în scădere cu 9.368 persoane față de 1 ianuarie 2020. În județul Mehedinți, structura pe sexe a populației după domiciliu indică o populație de sex masculin minoritară de 131.930 persoane, o proporție de 49,2%, respectiv o populație majoritară de sex feminin de 136.169 persoane, respectiv 50,8%. Structura pe medii a populației după domiciliu la aceeași dată indică o populație majoritară în mediul urban, 50,2%. Drobeta, Turnu Severin și Orșova sunt orașele din Mehedinți care au pierdut cei mai mulți locuitori. Locurile de muncă slab plătite i-au făcut pe mehedințeni să părăsească județul în detrimentul altor orașe din străinătate. Puțin peste 1000 de șomeri și-au găsit un loc de muncă în județ de la începutul acestui an. În funcție de domiciliul de rezidență al acestora, din totalul de 1226 de șomeri angajați, din mediul urban sunt 599, iar din mediul rural 627, deci o proporție aproape egală între mediul urban și rural. De asemenea, avem o clasificare funcție de studiile acestora. Cei mai mulți șomeri angajați sunt cei cu studii liceale, și anume 495 de persoane, urmează cei cu studii gimnaziale, 372 de persoane, studii profesionale 161, studii superioare 128, studii post-liceale 39, iar cei mai puțini șomeri angajați sunt cei cu studii primare, și anume 31 de persoane. Din punct de vedere al vârstei medii și al indicelui de îmbătrânire, județul Mehedinți are o structură demografică mai bătrână decât mediile naționale.